ce rămânem de multe ori cu dorințele de Crăciun neîmplinite? Iată aici 3 greșeli de evitat atunci când îți formulezi dorințele și le vrei și împlinite. Prima, nu formula niciodată o dorință la modul general. Vreau să fiu bogat, vreau să fiu bogată, nu te va ajuta cu nimic. Ia o hârtie și scrie ce înseamnă pentru tine bogăția, dar și termenul la care vrei să atingi această stare. A doua greșeală, nu formula niciodată dorința la timpul viitor. Voi fi, voi avea, nu te vor ajuta. Aceste formulări sunt valabile și pentru 20, 30, 40, 50 de ani. Chiar ai răbdare să aștepți atât? Află că timpul prezent este cel care împlinește dorințele și nu viitorul. Treia greșeală. Nu aștepta să vină dorința la tine. Mergi către ea, zi de zi. Ce înseamnă asta? Acționează concret și comportă-te ca și când dorința s-a împlinit deja. Hai să vedem cum formulăm o dorință concretă. Dacă ești angajat, vei fi mai bogat dacă vei avea salariu mai mare. Deci dorința ta poate să sune în felul următor. De la 1 februarie 2026, salariul meu este deja de 3.300 de euro pe lună. Dacă ai o companie, ținta ta este profitul net, așa că dorința ta poate să sune în felul următor. La 31 decembrie 2026, compania mea înregistrează un profit net de 330.000 de euro net. Cifrele și termenele ajustează-le tu după cum dorești. Dar, după ce ai stabilit care este dorința ta concretă, testează-te. Cum? Întreabă-te. Cât de mult cred că dorința mea se împlinește? Dacă răspunsul tău nu este de 10 plus, mai lucrează la încredere. Eu una știu că tu poți, dar tu știi? Scrie-mi în comentarii. Și hai, dă drumul la dorințe că vine moșul în curând.